Adevăr religios sau superstiții, mituri și cutume? Nu spăla, când ai la turna morta. Se vorbește despre a nu spăla într-o generație care spăla la râu. Părintele Marius Moșteanu face lumină. De ce n-are voie mirele să vadă mireasa îmbrăcată în rochie de mireasă până la nuntă? Niciodată biserica nu a repudiat tot ceea ce înseamnă tradiție. Sâmbătă, la Voi cu Voicu, la Antena 3. MHz, 3 FM, e aici. Jumped over Eastern Europe using a standard